extraterestri. Sau măcar survolat. Un obiect zburător neidentificat și-a făcut apariția aseară pe cerul orașului. Lumina misterioasă a fost surprinsă de un operator al unei televiziuni locale. Obiectul a străbătut orașul de la sud la nord și a dispărut la fel de misterios cum a apărut. Specialiștii care au văzut imaginile spun că obiectul mișcător de pe cer nu putea fi un avion. Imaginile au fost înregistrate aseară în jurul orei 21. O echipă a unei televiziuni locale din Vâlcea a surprins pe cerul înnorat un obiect cu formă nedefinită pe care erau dispuse 4 puncte luminoase intermitente. Am observat pe ocular o luminiță, am crezut că este un licuriț sau un avion ceva. Prelucrând imaginile pe computer ne-am dat seama că este altceva. Corpul luminos se deplasa cu o viteză foarte mare. Echipa de la televiziunea locală susține că obiectul avea o mișcare de rotație în jurul axei. Se mișca în direcții care sfidau toate legile fizicii. Până la urmă mi-a zis că e vorba de un OZN. Nu este un avion sau niciun alt obiect, meteor sau un obiect care trece prin atmosfera Pământului cu viteză foarte mare. Deci rămâne un obiect zburător neidentificat. Specialiștii rămân în țara noastră și susțin că acestea se pot observa destul de des pe cerul României. Anual avem cam în jur de 30-40 de raportări care noi încercăm să le analizăm între 5 și 10 cazuri reale și care putem spune cu certitudine că sunt niște obiecte zburătoare neidentificate. De 12 ani, ufologii strâng probe pentru a demonstra existența fenomenului OZN pe teritoriul României.